What do you dream about? Home. What's that like? I don't know, but I know I need one. Da, știu că vă pregătiți de vacanță, dar tot într-o călătorie vă invit și eu. O călătorie spre acasă, pentru că acasă nu e doar un loc, nu-i așa? I think home is somewhere warm and kind with lights. Bună, sunt Andrada și la Bookover gândim astăzi cu voce tare pe hârtie. Cuvintele și desenele îi aparțin lui Charlie Mackesy, dar sunt despre fiecare dintre noi. Descriu părți din noi pe care le descoperim prin cele 4 personaje ale cărții cu același nume: băiatul, cârtița, vulpoiul și calul. Alegerea mea nu e întâmplătoare. În acest weekend vor fi 125 de ani de la nașterea lui Antoine de Saint-Exupéry, iar pe micul său prinț l-am regăsit în povestea lui Charlie Mackesy. Book Over. Cărți bune duse până la sfârșit. I think it's really important when you're making drawings that you enjoy them. Like, there's a pleasure in the movement. There's something about laying on ink. You see it, it's shiny, it does things. Totul a început de la un desen prin care autorul încerca să-și înțeleagă propriile trăiri. Tocmai pierduse un prieten, ceea ce l-a făcut să se gândească mai profund la ce contează cu adevărat în viață. Și-a dat seama că cel mai curajos lucru pe care l-a făcut vreodată a fost să ceară ajutor când a avut nevoie. Și a desenat acest moment. What's the bravest thing you've ever said? Help. Asking for help isn't giving up. It's refusing to give up. Doar că atunci când a desenat un băiat vorbind cu un cal, Charlie Mackesy nu-și imagina că acesta va deveni un fenomen online. A postat imaginea pe contul său de Instagram și chiar a uitat de ea. Dar desenul lui a început să circule. A ajuns în spitale, în școli, în centre de recuperare, în unități militare pentru veterani. A fost folosit de terapeuți, de profesori, de părinți, pentru toți cei care aveau nevoie de o frază ca să respire. În Anglia ești învățat că dacă vrei să fii bărbat, nu trebuie să ai emoții. Dar Charlie își spunea: ei bine, eu nu sunt așa. Mă emoționez des și am întrebări și nu cred că e un semn de putere să te prefaci că nu ai nevoie de nimeni. Cred că e bine să strigi după ajutor, să vorbești despre ceea ce te sperie. De aceea a continuat să deseneze. Așa au apărut cârtița și vulpoiul, personaje născute oarecum firesc din conversații cu prieteni, care au devenit mici fragmente desenate, despre frică, prietenie, iubire, rușine, curaj sau acceptare. Cartea sa e mai degrabă o călătorie lăuntrică, un dialog între 4 personaje care simbolizează părți importante din noi. Băiatul e curiozitatea noastră neobosită, cârtița e pofta de viață, dar și fragilitatea. Vulpoiul reprezintă partea rănită, cea care s-a închis în sine și nu mai are deloc încredere, iar calul este sufletul. E acea voce liniștită care nu se grăbește, dar care știe bine ce are de făcut. Poate că în adâncul fiecăruia dintre noi trăiesc un băiat curios, o cârtiță pofticioasă, o vulpe rănită și un cal înțelept. Și poate că, ascultându-i, înțelegem ce contează cu adevărat în viață. Cel puțin asta e intenția autorului. Cartea lui Charlie Mackesy ridică întrebări, te face să simți lucruri. Lui i-ar plăcea ca oamenii să se simtă mai plini de speranță, mai iubiți, mai liniștiți, mai încrezători și mai curajoși. I hope that
the book. Charlie Mackesy speră ca această carte să genereze prietenii și relații prin întrebările și discuțiile pe care le naște, pentru că oamenii ajung să se cunoască mai bine. Nu știam că gândești așa, genul ăsta de reacție. Pentru că, în multe feluri, băiatul pune întrebări la care noi, adulții, încetăm să ne mai gândim. I think children often ask the questions that we stop asking. Întrebările sunt simple, dar răspunsurile uriașe. What do you want to be when you grow up? Kind. Nothing beats kindness. It sits quietly beyond all things. Nimic nu poate fi mai important decât bunătatea, da? Ea stă liniștită undeva acolo, dincolo de toate celelalte lucruri. Dintre toate mesajele pe care le-a primit Charlie despre cartea pe care a scris-o, cel care l-a impresionat cel mai mult a venit de la o bunică. A lady wrote to me the other day saying that her grandson, who's 5, when they went shopping, Era la cumpărături cu nepotul ei, care are 5 ani. Copilul a surprins-o când se studia într-o vitrină și i-a spus: "Sper că știi că ești de ajuns exact așa cum ești." Iar ea a fost copleșită de emoții, pentru că și-a dat seama că nu înțelesese niciodată asta pe deplin. Nu știa, nu simțise vreodată așa ceva. Iar nepotul ei de 5 ani îi deschidea ochii. A plâns. A spus și că băiatul a învățat toate cuvintele din carte și că, speră ea, le va purta cu el pentru tot restul vieții. and he will take these words with him, hopefully for the rest of his life. Cartea lui Charlie Mackesy, apărută la noi la editura grafică și tradusă de Beatrice Feleagă, s-a vândut până acum în milioane de exemplare. A devenit și film de Oscar, premiat pentru cel mai bun scurtmetraj animat. Dar pentru autor, adevăratul succes e altul. For me, the real success is hearing from how it has moved people. Or Când aude cât de mult a mișcat pe cineva. Bucuria lui e să poată lăsa cărți prin diverse locuri, cu bilețele în ele. În stații de autobuz, de exemplu, îi place mult să facă asta. I love doing that. Ce își dorește? I hope the book encourages you to be kind to yourself and to each other and ask for help when you need it. Eu vă încurajez să luați cu voi în vacanță băiatul, cârtița, vulpoiul și calul și să vă bucurați de ce citiți. Noi ne reauzim în toamnă. O vară frumoasă să aveți! Book Over. Cărți bune duse până la sfârșit. Ne găsiți pe Apple Podcast, Spotify, YouTube, Facebook. Vă așteptăm părerile și comentariile. Puteți da like, heart, subscribe, share. Le primim cu drag.